Oamenii comunică în mod natural prin vorbire, adică fără nicio pregătire specială, în afară de auzirea indivizilor vorbind între ei. Motivul este structura creierului nostru. Cercetătorii au arătat că există două centre specifice în creierul uman care supraveghează și controlează achiziția limbajului. Ambele sunt în emisfera stângă a creierului. Chiar și atunci când bebelușii au doar câteva zile, oamenii de știință pot măsura activitatea creierului în aceste zone, pe măsură ce copiii învață tonurile și ritmurile limbajului pe care îl aud. Zona lui Broca este partea a creierului care interpretează structura propoziției. Atunci când această zonă nu funcționează corect, oamenii nu sunt capabili să pună la oaltă ideile folosind reguli gramaticale. Zona lui Wernicke este importantă pentru înțelegerea cuvintelor care formează atât limbajul vorbit, cât și cel scris. Cititul este o parte esențială a vieții în secolul 21. A învăța să citești implică ceea ce neurologul francez Stanislas Dehaene numește reciclare neuronală. Acesta este un proces prin care zone vaste de neuroni din creierul nostru încep să îndeplinească funcții pentru care nu au fost dezvoltați inițial. Când ne naștem, creierul nostru nu are zone sau conexiuni neuronale special alocate procesului de citire. Cu toate acestea, atunci când învățăm să citim, spune teoria, creierul își modifică arhitectura și generează noi conexiuni în zone care, înainte de a învăța această nouă abilitate, nu comunicau între ele. Aceasta înseamnă că cineva, undeva, a trebuit să dezvolte un sistem de codificare a informațiilor, astfel încât o altă persoană să poată citi și înțelege ceea ce a fost scris, oferind acces individual la experiențe culturale, cunoștințe și informații acumulate. Știm că cele mai primitive exemple de scriere, pictograme pictate pe pereții peșterilor și pe stânci au apărut acum aproximativ 40.000 de ani în multe părți ale lumii. Un sistem de scriere este un sistem de simboluri și reguli de combinare a acestora, folosit pentru a înregistra, a scrie pe un suport fizic, enunțuri formulate într-o anumită limbă, numită astfel limbă scrisă, în așa fel încât cel care vede simbolurile scrise să le poată descifra, citi, fără ajutorul celui care le-a scris. Spre deosebire de vorbire care a apărut de timpuriu în toate comunitățile umane, scrisul s-a dezvoltat mult mai târziu și doar sporadic. Avantajul major al scrisului în raport cu comunicarea orală este acela de a permite înregistrarea și păstrarea informațiilor pe o perioadă de timp în general mare. Uneori intervalul dintre momentul scrierii și cel al citirii depășește cu mult durata vieții unui individ, permițând astfel transmiterea informațiilor peste multe generații. Unele sisteme de scriere vechi sunt încă nedescifrate și neînțelese, cum ar fi manuscrisul lui Voynich, simbolurile Vincea, lineara A, scrierea protosinaitică. Religia, cultura și magia au condus la multe evoluții în lumea antică, inclusiv la crearea a 4 sisteme de scriere. Evoluția scrierii antice a apărut prin eforturile umane de a înregistra istoricul sau valoarea unor activități economice și administrative, cum ar fi impozitarea sau facturile privind vânzările. Scrisul a fost dezvoltat și pentru a înregistra și conserva practicile cultice și credințele religioase. Acest lucru a progresat în continuare în credința conform căreia cuvântul scris poseda o putere ritualică proprie. Actul de a scrie numele unei zeități sau al unei entități magice a permis oamenilor să le evoce.
Scrierea cuneiformă a fost creată în urmă cu 5.000 de ani înaintea erei noastre, în Sumer, în sudul Mesopotamiei, și este posibil să fi fost folosită până în secolul III. Scrierea cuneiformă, ce consistă din adâncituri în formă de cuie, săpate în piatră sau imprimate pe tăblițe de argilă, și a fost folosită de unele popoare orientale antice. Există o mulțime de documente legale, istorice și comerciale, precum și proclamații regale, povești, mitologii și literatură, imnuri către zei și texte astrologice recuperate și păstrate în muzee. Multe inscripții regale au fost dedicate zeilor, cum ar fi scrisoarea lui Sargon al II-lea către Așur, care descria campania sa militară împotriva lui Urartu. Scrierea cuneiformă în sine a fost supusă mai multor influențe și stiluri datorită diverselor utilizări pe care le-a luat. Sub sumerieni era în mod deosebit pictografic, iar simbolurile indicau existența unor conexiuni cu cuvântul pe care îl înfățișau. De exemplu, semnul pentru un conducător era un bărbat cu o coafură. La început ei desenau imagini, dar apoi acestea s-au transformat în simboluri în formă de cuie sau ace, fapt pentru care au fost denumite scriere cuneiformă. Babilonienii și asirienii au adaptat pictogramele într-o scriere mai complexă și au creat texte care acum sunt citite de specialiști. În aceste variații ulterioare, semnele reprezentau silabe sau litere care ar putea fi unite pentru a face cuvintele independente. Cei instruiți să citească și să folosească scrierea cuneiformă erau în principal cărturari sau preoți, care pentru populația obișnuită trebuie să fi părut misterioși. Numele rostit al unei entități magice sau religioase fusese mult timp echivalat cu evocarea acelei ființe. Astfel, inventarea cuneiformului a inspirat rapid noțiunea de rugăciuni scrise către zei, precum și de blesteme și vrăji care apăreau pe obiecte, de la boluri la amulete. S-au găsit blesteme scrise în morminte multiple, inclusiv un blestem faimos, înscris pe pereții mormântului reginei Iaba, soția regelui Tiglat-Pileser, al III-lea, care spunea că cel ce va profana mormântul nu va primi ofrande în viața de apoi și va rămâne neliniștit pentru toată eternitatea. În total, sumeriana se compune din 500 de semne, în principal logograme, apoi silabe. Cuneiformele au fost folosite în continuare pentru scrierea limbii acadiene, babiloniene și asiriene, care au devenit limbi de bază în Mesopotamia. Scrierea hieroglifică s-a dezvoltat independent de cunoaștere sumeriană cam în mileniul 4 înainte de Hristos. De-a lungul timpului, logogramele au evoluat în caractere abstracte mai mari, care nu mai arătau ca obiectul sau ideea pe care o reprezentau. Aceste scripturi, numite hieratice și demotice, au fost totuși mai ușor de transcris. Hieroglifele decorative originale au fost încă folosite în circumstanțe ceremoniale sau cultice mult mai târziu decât au fost folosite pentru documentație legală sau alte utilizări practice. Hieroglifele combinau elemente logografice, silabice și alfabetice cu un număr de aproximativ 1000 de caractere diferite. Hieroglifele cursive au fost folosite pentru scrierea literaturii religioase pe papirus și lemn. Scrierea hieratică și cea demotică de mai târziu a derivat din scrierea hieroglifică, așa cum a fost și cea proto-sinaitică care a evoluat ulterior în alfabetul fenician. Champollion, care a fost cel care a descifrat hieroglifele, a definit sistemul hieroglific ca un sistem complex, o scriere figurativă, simbolică și fonetică, în același timp, într-un același text, aceeași frază, uneori același cuvânt. Vechii egipteni credeau că toate cuvintele în sine și imaginile asociate erau insuflate cu puteri supranaturale
În morminte, prin înscrisuri sunt prezentate vrăji, adesea înscrise pe pereții mormintelor, precum și pe amulete. Amuletele sau talismanele erau adesea folosite de cei vii, dar se găseau și printre morți. O hieroglifă putea simboliza ceva mai mult decât cuvântul pe care îl transmitea. De exemplu, ochiul Wadjet sau Wedjat, cunoscut în general sub numele de ochiul lui Horus, reprezenta protecție și renaștere, stăpâna cerului. Importanța numelui scris al unei persoane este evidentă și din mormintele egiptene. Numele unei persoane a fost întotdeauna afișat în mormântul lor, pe pereți, sarcofag și chiar bunuri funerare din mormânt. Printre sistemele de scriere care s-au născut din alfabetul fenician se numără scrierea greacă și cea aramaică. Scrierea hieroglifică egipteană este strămoș pentru majoritatea sistemelor de scriere în uz, cele mai răspândite fiind alfabetele latin și cel chirilic, prin cel grec. În privința alfabetului grecesc, acesta își are originile în alfabetul fenician și nu este legat de scrierea liniară B sau alfabetul silabic cipriot, sistemele folosite anterior pentru a reprezenta limba greacă în scris. Alfabetul grecesc a dat naștere mai multor alfabete folosite în Europa și Orientul Mijlociu, inclusiv cel latin și cel chirilic. În afară de funcția sa de reprezentare scrisă a limbii grecești, literele alfabetului grec sunt folosite azi ca simboluri în matematică și alte științe exacte. Alfabetul grec este o culegere a celor 24 de litere folosite pentru a scrie în limba greacă din secolul VIII înaintea erei noastre și până astăzi. Este primul și cel mai vechi alfabet care notează fiecare vocală și fiecare consoană cu semne separate. Începând din secolul II înainte de Hristos, literele grecești au fost folosite și pentru a marca numerele. Semnificația spirituală a limbii grecești a persistat ca o limbă cheie a creștinismului. Noul Testament a fost scris inițial într-o formă de greacă koine, care a păstrat limba relevantă pentru savanții creștini până astăzi. Aceste texte grecești au fost traduse în latină pentru a fi folosite de Biserica Catolică și în alte limbi vernaculare pentru alte denominațiuni de-a lungul timpului, în special după Reforma Protestantă. Între timp, versiunile originale grecești sunt încă folosite de creștinii ortodoxi vorbitori de greacă și astăzi. Privitor la scrierea maiașă, cunoscută și ca glifele maiașe sau hieroglifele maiașe, este sistemul de scriere care era folosit de civilizația maiașă, fiind în prezent singurul sistem de scriere mesoamerican care a fost descifrat în totalitate. Cele mai vechi inscripții ce folosesc scrierea maiașă datează din secolul al III înaintea erei noastre. Scrierea maiașă folosește logograme ce sunt complementate de glife silabice, funcționând într-un mod asemănător cu scrierea japoneză. Scrierea maiașă a fost numită ca fiind hieroglifică de exploratorii europeni timpurii ai secolelor 18-19. Limbile maiașe moderne folosesc alfabetul latin în locul scrierii maiașe. În ziua de azi se cunoaște faptul că textele clasice, cum ar fi codicele, au fost scrise de scribi, de obicei preoți maiași, într-o formă literară a limbii colti, cunoscută și sub numele de limba maiașă clasică. E posibil ca elita maiașă să fi folosit limba asta ca limbă vehiculară în toate zonele vorbitoare de limbi maiașe din bazinul Petén și din peninsula Yucatan, în special limba Yucatec. Există de asemenea dovezi care susțin că scrierea ar fi fost folosită și pentru scrierea altor limbi maiașe din zonele muntoase guatemaleze.
Recent, cercetătorii au descoperit inscripții făcute pe carapace de broaște țestoase în China. Obiectele au fost datate circa 6600 înainte de Hristos, deci ar fi cu peste 2000 de ani mai vechi decât cele din Mesopotamia. Totuși, pentru că descifrarea inscripțiilor încă nu s-a putut realiza, nu se poate stabili dacă ele reprezintă într-adevăr un text sau protoscriere. Ca și în Egipt, în China s-a folosit la scriere penelul și cerneala, fie pe materiale moi, țesături de obicei din mătase, sau uneori pe materiale mai neobișnuite, os, bronz, carapace de broască țestoasă. Primele inscripții cu scriere chineză datează din 1500 înainte de Hristos și prezintă un sistem de ideograme diferit ca grafie de cele din Mesopotamia sau cele din Egipt. În primele stadii ale scrierii chineze au avut loc numeroase schimbări și diferențieri în forma semnelor. Inițial, scriitorii chinezi au încercat să ordoneze și să clasifice cantitatea uriașă de semne, realizând vocabulare și dicționare fonetice, asemănător cu ceea ce au realizat scribii asirieni și babilonieni. Dar evoluția scrierii nu a dus la un sistem alfabetizat, posibil din cauza complexității limbajului, iar principiul ideografic a rămas fundamental neschimbat până astăzi. Scrierea ideografică a atins în China la un moment dat funcționalitatea maximă. Limba vorbită s-a despărțit în mai multe idiomuri, ceea ce a dus la fărâmițarea națiunii în popoare diferite care nu puteau comunica între ele în niciun fel. Spre deosebire, limba scrisă nu a cunoscut trecerea de la semne cuvânt la semne sunet și a permis întărirea oligarhiei ai cărei membri comunicau între ei doar în scris. La final ne punem următoarele întrebări. Sunt cărțile în declin într-o lume cu YouTube și TikTok? Mai au scriitorii un viitor atunci când inteligența artificială ingeră rapid și îmbunătățește constant tot ceea ce a fost scris și poate genera nu doar cărți, dar și imagini uimitoare sau videoclipuri?